Eghin, în Idicel Pădure, un sat cu vreo 200 de case, Răzvan a găsit locul unde să înceapă o mică afacere cu specific clar: mâncare făcută la foc de lemne. Bine ați venit la Idicel, unde miroase... Tati Veronica! Faceți liniște un pic, că filmăm aici! Bună, sunt Răzvan și bine ați venit la Idicel. Azi aici miroase a zacuscă, în alte zile miroase a vinete coapte, a ardei copți, dar și a dulceață de cireșe, de vișine sau de caise. Eu nu sunt din Idicel, dar am descoperit acest sat într-o primăvară din 2012, când am fost prima oară aici, și mi s-a părut un loc foarte pitoresc și autentic. Și am zis că e o oportunitate foarte bună să încep să fac ceva aici în sat, local. Înainte de orice decizie, e bună o documentare și pe cine să întreb dacă nu un localnic. Norocul lui Răzvan a fost tanti Veronica. Când a venit la Idicel, m-a întrebat că ce-ar fi să se facă în satul ăsta, ce-ar fi necesar să se facă în satul ăsta. I-am zis ori fabrică de lapte, dacă nu ceva din fructe, că pentru că dealurile astea sunt foarte încărcate cu pom fructiferi. Sunt văcuțele drăguțe, dar investiția era cam mare. Au mers pe fructe. Era sezonul cireșelor, așa că Răzvan a pus un anunț la magazinul din sat: cumpăr cireșe. Și într-un ceaun împrumutat de la un vecin au făcut prima dulceață. Prima n-am fiert-o destul și era destul de lichidă, am făcut-o și noaptea. Acum ne-am specializat și știm cât o fierbem pe ziua, dar să zic succesul mare și care ne-a dat un avânt e reprezentat de zacusca la ceaun, care e total atipică de cum o găsești în comerț. E o zacuscă cu legume, bucăți mari, bucăți întregi, cu vinete afumate, cu ardei copți, făcută la ceaun. E gustul de acasă, practic. Noi asta ne dorim, să facem mâncare ca acasă. Și oricât de mare am fi, noi tot la ceaun vrem să gătim. Adică asta e statementul nostru, să zic așa, și destul de unic în Europa. La fabricuța lui Răzvan muncesc 7 femei din sat. Zi de zi bagă lemne pe foc, coc legume și amestecă în cele 5 ceaune mari. Dintr-un ceaun ies cam 150 de borcane. Cred că ăsta e un factor de calitate și de control asupra unei șarje de zacuscă. Nu facem 7 tone de zacuscă odată sau 2 tone de zacuscă. Adică atunci lucrurile ar căpăta un alt gust și o altă formă în borcan. Trebuie să simți fumul. Trebuie să mănânci o mâncare care e afumată natural, de pe grătar, și să simți că mănânci o mâncare sănătoasă pe care o cunoști. Fabrica asta pentru Idicel e o frumusețe. Nimeni nu se gândea că la sate se poate face fabrică. Ne-a dat altă